A ars tot ce a avut. Este vorba despre o familie din satul Șișcani, raionul Nisporeni, care a rămas fără acoperiș deasupra capului după ce casa în care locuiau a fost cuprinsă de flăcări. Oamenii au rămas pe drumuri și sunt disperați. Ei au încercat din răsputeri să salveze măcar ceva din averea lor, dar în zadar. Cu mai multe detalii la acest subiect vine reporterul nostru, Victoria Ocară. Bună ziua, Victoria! Te ascultăm! Bună ziua tuturor! Focul le-a luat casa și toate lucrurile pe care le-au adunat prin muncă silnică pe parcursul vieții. Tot ce le-a rămas sunt hainele de pe ei. Tragedia s-a produs chiar în ziua de Sfântul Vasile, după ce au primit semănătorii, au mers în vizită la rude care locuiesc aici în vecinătate. Nici pentru o clipă nu s-au gândit la ce s-ar putea întâmpla. Seara s-au întors acasă, iar când au deschis ușa, i-a întâmpinat flăcările. De atunci, doamna Elena și Ion Lepădatu își stau aici pe ruine, nu se pot despărți de casa părintească. Bună ziua! Bună ziua! Ați aflat care este cauza? Ce a provocat acest incendiu? Așa și n-am mai găsit cauza care a fost, că nici n-am avut cum. Am numai deschizând ușa, au ieșit pare mare, foc mare, care noi n-am putut să vedem nimic. Și s-a întâmplat așa într-un timp scurt și pare au fost așa tare că noi n-am putut să ne apropiem, măcar scoatem cât de puțin din casă. A fost distrus tot ce aveți? Tot, n-am putut să scoatem nimic. Cât nu am putut cu vecinii să nu dăm voie să ardă mai departe, la vecini să aprinde casa, altceva n-am putut să facem nimic. Dar acum unde dormiți? Unde mâncați? Unde locuiți? Tot în măhan, la rudi, la frate. Odată o cămiruță acolo stăm, dăm deoparte, cum nașer, vrem, cum acasă era acasă, dar așa dacă s-a întâmplat, timp de iarnă e greu și stăruim și noi să facem cumva să ne întoarcem acasă cândva. Vă doriți o casă nouă, aveți cu ce să o construiți? Nu avem nicio putere, vă dați seama, dacă am rămas așa, cum am ieșit îmbrăcat și fără și linguri și strache în de la început, e tare greu. Dar cred că mare Dumnezeu și poate mai sunt oameni care să nu dea Dumnezeu să ajungă la nimeni, dar sunt oameni cu inimă mare care poate să ceva să contribuie să ne ajute. Tot ce le-a rămas familiei Lepădatu sunt aceste poze în care se vede frumoasa casă părintească. Într-adevăr, acum ei așteaptă ca povestea lor să ajungă la oamenii cu suflet mare care le-ar putea întinde o mână de ajutor pentru a-și construi un nou acoperiș deasupra capului. În mai puțin de 2 ore, familia Lepădatu a rămas fără gospodărie. Casa părintească este acum doar o amintire. Flăcările au mistuit clădirea în întregime, a ars și agoniseala oamenilor de o viață. Am vrut să stâng, să proghi, să scot și să putea, dar n-am avut putere mai mult. Și am putut, așa am făcut, dar nici n-am dovedit să facem totalmente, că era pară din pe aici, putem să ard și eu și copiii și toți care erau. Familia Lepădatu a rămas nu doar fără locuință, dar și fără hrană. Am tăiat un pușel, l-am pregătit acolo și a fost mai tare, am menționat că să dau o bucățică și la frați, la surori, că cum se face, că noi toți mâncam într-o bucățică. Și am pus tot carnea în frigider, în culioașe, să dau și colo, să ne ajungă și mie. Și ars. Și-au ars tot, că nici locul nu a fost, e că o arde și acum fum în soare și care să toche. Chiar dacă are probleme de sănătate, Ion Lepădatu a făcut tot ce i-a stat în puteri pentru a-și întreține gospodăria. A fost un om gospodar. A avut grijă de casă, de casa părintească, de familie, asta e numai decât. S-a primit într-așa mod că nu a durat omul să îmbli cu băutul sau am vedere și un om care să nu îngrijească de casă, om normal e așa. Am sărit toți cu care și-o putut, cu care și l-au dus mintea și capul, dar într-adevăr e greu, e foarte greu de făcut o casă. Oamenii vor să-și ridice o altă casă, dar nu au bani. Cei care pot să le întindă o mână de ajutor îi pot contacta la numărul de telefon 068 30 22 34.